Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Suntem la castraveții mei pe care i-am plantat împreună cu dumneavoastră în data de 18 august. Și astăzi vom recolta primii castraveți, am să vă arăt ce recoltă voi avea și de asemenea vă voi răspunde la toate întrebările pe care le-am primit în această perioadă legate de îngrijirea castraveților în luna septembrie. Luna septembrie este o lună puțin mai complicată pentru că cu toate că ziua temperaturile sunt destul de înalte, noaptea temperaturile sunt deja scăzute, ceea ce înseamnă, în primul rând, este un stres pentru plante și, în al doilea rând, în astfel de condiții se dezvoltă patogenii, adică acele microorganisme care dăunează plantelor noastre, provocând bolile acestora. Tocmai de aceea, astăzi am să vă arăt cum îmi îngrijesc castraveții, de asemenea am să vă arăt cum sunt legați aceștia, pentru că am fost întrebată și de acest lucru. Astăzi am să vă arăt cum i-am legat și o să aflați toate detaliile legate de îngrijirea castraveților. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Castraveții au fost plantați în data de 18 august. Înaintea castraveților aici am avut cartofi. Castraveții se pot planta după cartofi pentru că aceste două culturi nu fac parte din aceeași familie, nu consumă aceleași micro și macroelemente, castraveților le place mai mult azotul, iar cartofii consumă mai mult potasiu și alte micro și macroelemente. Tocmai de aceea, castraveții se pot cultiva după cartofi. Ce am aici? După ce am plantat castraveții, aceștia au fost mulciți. Avem aici un strat gros de mulci care constă din toate resturile vegetale pe care le-am avut. Și anume, am pus paie, fân, iarbă cosită de gazon, gunoi de grajd, adică avem iepuri și avem și găini și tot gunoiul pe care l-am scos, l-am împrăștiat aici pe straturi. Și între straturi unde ne aflăm noi chiar acum, eu stau pe o pernă de paie, pentru că atunci când am avut cartofi, între rânduri am făcut șanțuri și aceste șanțuri au fost umplute cu paie, ceea ce înseamnă că castraveții sunt mulciți peste tot numai cu materiale organice. Cu ce ne ajută acest lucru? Acest lucru ne ajută în primul rând. Controlăm buruienile. În afară de volbură, nu mai am alte buruieni. Volbura, v-am spus și data trecută, iese pe unde vrea ea. Asta este, între timp, poate vom scăpa și de această minunată plantă. Apoi, acest mulch, de asemenea, menține umiditatea în sol și ajută castraveții să se simtă cât mai confortabil, pentru că castraveților le place un sol umed în permanență. Și încă un plus, că acest mulch, descompunându-se, se transformă în hrană pentru plantele noastre. Iată câte avantaje avem noi dacă mulcim cu un strat gros de mulci plantele noastre, mai ales castraveții. Între castraveți am plantat și salată, așa cum v-am arătat, iată se vede și aici, am salată verde între plante de castraveți. În primul rând, salata, atunci când soarele a fost puternic, ea a fost protejată de frunzele castraveților. În al doilea rând, ea stă aici foarte bine și datorită faptului că are frunze mari, încă nu este bine dezvoltată, dar va avea frunze și mai mari, va menține și mai bine umiditatea între plante de castraveți, ceea ce va ajuta castraveții să se simtă și mai bine. Drept urmare, dacă plantăm salată între castraveți, atât castraveții cât și salata vor fi câștigați în această situație, pentru că aceste plante merg foarte bine ca și plante companion. Cum mi-am legat castraveții? Iată, la baza fiecărui castravete am bătut un arac și castravetele, jos a fost legat de arac cu ață, da? Și această ață merge până sus pe aracul vecin. Și practic, iată și aici, aceste ațe merg în diagonală. Și pe această ață merge castravetele în sus. Așa m-am gândit că ar fi foarte ușor pentru mine, ca să nu mă mai complic cu plasă pentru castraveți și cu alte treburi. Și iată, așa am făcut eu, așa am legat eu castraveții mei, ei se vor cățăra în sus și se vor simți bine. De ce merg pe această variantă? De ce am preferat să leg castraveții și să nu-i las pe jos? Pentru că, în primul rând, ne este mult mai ușor să-i îngrijim, putem să-i copilim foarte ușor, putem să recoltăm castraveții foarte ușor și încă un lucru, castraveții care sunt pe jos se îmbolnăvesc mai repede.
Castraveții când sunt pe jos, acolo umiditatea sub frunze și între frunze în general este ridicată. Și când umiditatea este ridicată și ea este în permanență, atunci acest lucru poate duce la îmbolnăvirea castraveților. Acum vorbim de boli. Chiar dacă castraveții mei au fost bine îngrijiți, iată, s-a produs totuși o mică nenorocire. Nu este o nenorocire foarte mare, pentru că deja am luat măsuri. Iată, castraveții mei s-au îmbolnăvit de pătare unghiulară, așa arată aceasta. Atunci când am observat apariția petelor, am tratat prima dată castraveții mei cu biopreparate pe bază de tricodermă și Bacillus subtilis. Dacă castraveții dumneavoastră sau roșiile sau alte plante se îmbolnăvesc și le stropiți cu biopreparate, cele frunze care deja au fost afectate la momentul în care dumneavoastră ați tratat plantele dumneavoastră, ele nu își vor mai reveni. Ce vom face noi? În primul rând, acest lucru mi s-a întâmplat pentru că la noi temperaturile pe timp de noapte sunt destul de scăzute și asta înseamnă și de asemenea și umiditatea este ridicată în această perioadă, mai ales noaptea, și sigur că acest lucru duce la îmbolnăvirea castraveților. La noi a și plouat zilele trecute și astăzi, iată, avem o pauză, de aceea astăzi vom stropi castraveții încă o dată, pentru că de mâine iar vor începe ploile abundente care vor dura timp de 4 zile. Tocmai de aceea, astăzi voi stropi castraveții încă o dată și am să vă arăt cum fac eu acest lucru. Iată cum procedez eu. În primul rând, iau un biopreparat care este pe bază de tricodermă și Bacillus subtilis. 2 capace ne ajung pentru 10 litri de apă. Apoi, iau un biopreparat pe bază de azotobacter, adică sunt acele bacterii care fixează azotul din atmosferă, ceea ce va ajuta foarte mult castraveții să crească mai bine. Apoi luăm un biopreparat care este pe bază de bacterii benefice, microelemente și aminoacizi. Și mai adăugăm un bioadeziv. Un pliculeț de 8 ml este de ajuns pentru 10 litri de apă. Acum adăugăm apă. Apa trebuie să fie călduță, stătută, fără clor. Așa, și acum putem să și amestecăm un pic. Închidem capacul și lăsăm un pic să se activeze. Următorul pas înainte de stropire este: recoltăm castraveții și eliminăm toate frunzele afectate. Castraveții vor merge în găleată, frunzele vor merge într-o pungă. Iată, aici avem copili. Uitați-vă, aici sunt copilii. Pe aceștia nu i-am eliminat de la început, îi pot elimina acum. Lăsăm doar tulpina principală, iar copilii, având în vedere că deja au format fructe, uitați-vă, aici se văd fructele, eliminăm doar vârful. Și atunci acest copil va avea grijă de aceste fructe și pe urmă nu va mai crește în continuare. Și când toate fructele deja vor fi eliminate de pe plantă, putem elimina și copilul. Cu acest copil procedăm exact la fel. Uitați-vă, aici sunt fructe pe acest copil, da? Și aici avem vârful. Acest vârf eliminăm și lăsăm copilul așa. Nu va deranja cu absolut nimic planta în general și eliminăm și aceste mustăți sau cârcei. Nu avem nevoie de acestea. Și așa procedăm cu absolut toate plantele. Pe unele deja am eliminat copilii, pe altele, iată, au crescut copilii în acea perioadă în care a plouat
și eu nu am intrat în grădină. Dragi prieteni, am terminat de recoltat castraveții și iată cât mi-a ieșit. Uitați-vă ce frumoși sunt castraveții. Iată, sunt foarte verzi, foarte crocanți, îmi place foarte mult acest soi. Iată prima recoltă din luna septembrie și iată câte frunze am tăiat de pe castraveți. De ce le-am pus în pungă? Pentru că cu frunzele bolnave, mai ales frunze bolnave de castraveți, se face așa. Acestea se pun în pungă, punga se leagă foarte bine și apoi ori aruncăm la gunoi această pungă, ori le dăm foc. Nu lăsăm frunze bolnave de castraveți și de alte plante în grădină, pentru că sporii ciupercilor sau bacteriilor patogene se pot împrăștia în toată grădina, iar noi nu ne dorim acest lucru. Așadar, acum castraveții sunt legați, sunt copiliți, frunzele bolnave sunt tăiate, fructele sunt deja culese. Acum putem să ne stropim castraveții. Cum se procedează? Soluția de lucru este deja pregătită. Acum pornim vermorelul. Așa. Facem probă. Merge și acum putem stropi castraveții noștri. Eu îi stropesc de jos în sus, ca soluția să ajungă atât pe dosul frunzei, cât și pe suprafața frunzei. De ce se procedează în felul acesta? În primul rând, mai ales dacă, să zicem, acum eu nu am dăunători, dar dacă am avea dăunători, majoritatea dăunătorilor stau pe dosul frunzelor. Și ca să ajungem la toți dăunătorii care sunt prezenți pe plante, trebuie să procedăm exact așa. Iată, așa se procedează. Castraveții se stropesc de jos în sus. Și apoi putem să îi stropim și sus. Și mergem tot așa cu toți castraveții pe care îi avem. Stropim și salata, pentru că și salata îi face bine. Acum am terminat de stropit plantele. Cu soluția care mi-a rămas, voi stropi absolut tot mulciul din jurul castraveților. De ce ne ajută acest lucru? Pentru că având aici acele microorganisme care sunt antagoniste, adică acele microorganisme care luptă cu bolile plantelor, vom stropi mulciul și acesta de asemenea, mai ales Trichoderma și Bacillus subtilis, le place foarte mult mâncarea, adică acele resturi vegetale pe care le am aici, care sunt pe post de mulci, și aceste microorganisme vor avea de mâncare. Și iată așa se procedează. Toată soluția care a rămas merge pur și simplu pe mulci și stropim din abundență tot mulciul. Încă un mare plus, acum am stropit mulciul, de mâine încep ploile. Și numai bine că aceste microorganisme vor avea și acea umiditate de care au ele nevoie. Așadar, iată, asta este toată îngrijirea castraveților. Am fost întrebată de câte ori îi ud. Îi ud o dată la 2 zile și cantitatea de apă pe care o folosesc este în jur de 5 litri per plantă. Plus cât mai pun și la salată câte 1 litru per plantă. Și a fost de ajuns. Acum vin ploile, sigur că udările vor fi oprite și sigur că voi urmări și evoluția frunzelor. Dacă frunzele vor mai da semne de boală, între ploi sigur că va trebui să mai efectuez câte o stropire, dar încă un sfat. Dacă și dumneavoastră folosiți biopreparate pentru tratarea plantelor împotriva bolilor, atunci când plouă, dacă aveți ploi abundente și de lungă durată, ceea ce urmează să fie la noi, adică 4 zile de ploi, atunci așteptați să prindeți acea fereastră dintre ploi. Dacă se întâmplă ca ploaia să se oprească și frunzele reușesc să se usuce complet, atunci repede stropiți plantele dumneavoastră cu biopreparate și în cazul acesta repetăm de fiecare dată când prindem acea fereastră dintre ploi și frunzele se usucă, atunci putem să facem soluția de lucru mai slabă, adică cu 25 până la 50% mai slabă, dar
în cazul acesta tratamentele vor fi mai dese, ca atunci când este uscat, noi să stropim plantele și aceste microorganisme pe care le folosim noi deja să se pună la treabă și să-și facă efectul. Iată, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi, aceștia sunt castraveții mei, aceasta este recolta mea de care sunt foarte mândră și mă bucur foarte mult că am reușit să obțin castraveții. Care este concluzia mea referitor la acești castraveți? Concluzia mea este că de fiecare dată când suntem în grădinile noastre, nu trebuie să ne fie frică să facem și experimente. Am fost de foarte multe ori întrebată, mai ales anul acesta, la sfârșitul lunii august, dacă mai putem planta cartofi, castraveți, fasole și alte plante. Și am spus, încercați! Chiar dacă unora nu le-a plăcut acest răspuns și chiar am primit un răspuns din partea unei doamne că cine va fi responsabil pentru munca ei și materialul săditor dacă nu iese nimic, și eu atunci am spus, atunci nu încercați. Care este concluzia? Concluzia este că noi întotdeauna trebuie să încercăm ceva nou și să nu ne fie frică să facem experimente la noi în grădină. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!